Salut, prieteni, și bine ați revenit la o nouă ediție a podcastului Hermannstadt. Discutăm la câteva zile distanță de meciul cu CFR Cluj, mai ales că am văzut aseară performanța deosebită a acestora, a primei echipe a celor de la CFR împotriva celor de la Celtic Glasgow, o victorie incredibilă în Scoția și o calificare incredibilă în play-off-ul Champions League. Echipa celor de la CFR are asigurată prezența în grupele Europa League și speră mai mult de atât împotriva unui adversar, Slavia Praga, care pare mai accesibil decât, cel puțin pe hârtie, decât Celtic Glasgow. Revenind însă la echipa noastră, în weekend am mers cu mare încredere la Cluj. Ne-am prezentat destul de curajos, însă am dat câteva rateuri importante în apărare, continuăm pe aceeași linie, primim multe goluri și lucrul ăsta ne-a costat amarnic în fața unei echipe extrem de pragmatice, care a știut să profite de fiecare gaură din defensiva noastră. Sperăm să îndreptăm aceste lucruri, pentru că de acum încep meciurile mai accesibile cu probabil adversarii noștri din play-out și sperăm să găsim formula potrivită pentru a face față acestor meciuri și să obținem în sfârșit punctele de care avem nevoie. Am început partida de la CFR Cluj destul de curajos, însă o greșeală în zona cea mai importantă, cred eu, zona de mijloc, unde suntem în continuare descoperiți, poate pentru că insistăm în acea zonă cu Buzan. Am spus și în episodul trecut, Buzan nu este un mijlocaș de închidere și se vede acest lucru, lasă de multe ori pe Romario Pires să facă treaba de unul singur acolo și acum s-a precipitat și a pierdut mingea într-o zonă în fața careului nostru, imediat Păun, un jucător rapid și abil, a reușit să îi fure mingea și să-l dribleze scurt pe Dan, de apoi l-a executat pe Cristiano. Mă temeam de prezența lui Lughin în apărare cu Dandea. Repet, nu înțeleg de ce Costrenache, un om inteligent, nu profită de faptul că Dandea și Stoica au jucat un campionat întreg împreună, dacă Vierea trebuia să lisească pentru că era suspendat după cartonașul roșu din etapa precedentă cu Universitatea Craiova. Stoica putea foarte bine să continue, înscrisese și în fața de celor de la Craiova după ce făcuse un meci cu Viitorul, avea un moral bun. Dandea a înscris și el până acum, Vieira a înscris și el, doar Lughin dintre cei patru fundași centrali nu reușește să înscrie încă, însă chiar și așa Lughin s-a prezentat mai bine decât de obicei. Marele probleme au apărut pe partea lui Raul Opruț, jucător tânăr, încă fraged, care își dorește mult, se vede, dar iar are foarte multe carențe. Joacă foarte, foarte bine pe partea ofensivă, am văzut multe centrări din partea lui și urcări la învăluire excelente, conlucrăm foarte bine cu Joe Santos, însă pe partea defensivă nu se prezintă la fel de sigur. Nu mă refer neapărat la golurile primite, la golurile 2 și 3, golurile lui Costache și cel al lui Omrani din penaltiul provocat de Opruț. Dimpotrivă, eu cred că acolo nu avea ce face, a încercat să strângă și vina le aparține și celorlalți colegi ai lui din apărare. Golul 2 mai degrabă îi se poate imputa lui Cristiano, lucru care s-a văzut și prin reacția pe care a avut-o Costrenache imediat după gol, când a mers la antrenorul portarilor și acoperindu-și gura, i-a transmis acest mesaj clar. Cristiano probabil va fi schimbat în această etapă, deja are o suită de goluri în spate, în meciurile pe care le-a început. Novo, pe cealaltă parte, a început doar împotriva celor de la Gazmetan și are un gol primit din penalte și unul din situații 1-1 care nu-i aparțin deloc. Probabil va primi o nouă șansă. Meciul următor cu Academica Clinceni trebuie să câștigăm neapărat și probabil cuplul de fundași centrali pe lângă portar se va schimba. Cred eu că va reveni Vieira și probabil și Stoica. Mățel este om de bază, își face treaba cu siguranță și probabil se va continua cu Opruț. Personal aș începe cu formula aia de apărare din sezonul trecut. Mățel, Dandea, Stoica, Tătar ar putea fi o soluție mai eficientă. Au fost anul trecut o apărare solidă și pot face din nou față cu succes, cel puțin împotriva celor de la Academica Clinceni. Problema mare, cum am spus,
este la mijloc, acolo, în zona de închidere, trebuie să aliniem un om care să acopere bine terenul. Și lângă Romariu Pireș ar trebui să vină Lucian Dumitriu, dacă nu, să-l vedem la lucru și pe Alexandru Vodă. Cred eu că se va renunța la unul dintre oamenii de atac, Caiado și Gio Santos vor fi sacrificați, cel puțin în prima parte. Corde a intrat foarte bine în joc și acum, care a venit după acel cartonaj roșu din meciul cu Gaz Metan, va debuta din start pe partea stângă a mijlocului nostru. Petrișor Petrescu, capitanul nostru în ultimele partide, a jucat foarte bine și nu avem ce să-i reproșăm. A fost aproape să înscrie din nou un șut superb la vinclu, care din păcate a întâlnit bara transversală și cred eu că are locul asigurat acolo, deși Buzan ar putea să joace mijlocaș dreapta, însă nu s-a prezentat deloc bine în ultimele meciuri și probabil va începe bancă. Personal cred eu că Oblut și Corde pe partea stângă vor face un cuplu de fundaș și mijlocaș de under 21 împotriva unei echipe care ne va permite să încercăm cu doi jucători tineri pe o singură parte. Puțin nemulțumit și de Debeliu, s-a bătut, dar nu au mai avut atâtea reușite ca în meciul cu Craiova, când l-a dominat total pe adversarul său direct, Thiago, acum aproape inexistent, și mă întreb oare că dacă nu ar fi bine să revenim la Tsumo al nostru, un jucător pe aceeași linie, dar care întotdeauna când a apărut în teren s-a remarcat prin ceva. Asta este, mergem în etapa următoare. Sperăm ca excelentul nostru antrenor Costel Enache, care și-a criticat un pic elevii din cauza lipselor de implicare, va reuși să găsească formula perfectă pentru a obține alte 3 puncte vitale, zic eu, pentru moralul echipei și al suporterilor în același timp. Avem vești bune în ceea ce privește situația stadionului. S-a început din această săptămână lucrul. Deja au decopertat o bună parte din gazon și dacă vremea va ține cu noi, se prea poate să jucăm, începând cu returul acestui campionat pe propriul teren, în fața acelor 4500 de oameni care sigur vor fi acolo meci de meci și vor purta echipa spre rezultate din ce în ce mai bune. Revenind la Costel Enache, sunt absolut încrezător în forțele sale. Mi se pare un om extraordinar de inteligent în ceea ce transmite jucătorilor și suporterilor. Își dorește, se vede foarte mult, să obțină performanțe cu această echipă. Își dorește să construiască de la zero și să reușească rezultate excelente. A început deja să simtă feeling-ul Sibiului cu oamenii care se interesează tot timpul de echipă și care își doresc să fie aproape de această formație. Deja lucrurile au început să se cearnă, cred eu că știe pe cine se bazează, care sunt titularii în momentul de față. Noi suntem un pic încurcați de această regulă cu doi jucători sub 21 de ani care trebuie să înceapă titulare. În sfârșit a îndrăznit să facă o schimbare înainte de pauză. Buzan, care a greșit la primul gol și care nu s-a remarcat în prima repriză, a fost înlocuit de Azalde după jumătate de oră de joc. Am spus, în părerea mea, că am jucat mult prea ofensiv împotriva unei echipe care ne-a lăsat să facem acest lucru și care a profitat de spațiile mari apărute în apărarea noastră. Trebuie să fim conștienți că facem multe greșeli în zona defensivă, începând cu mijlocașii la închidere și fundașii, și le permitem adversarilor să urce pe spații mari și să fie de multe ori în situații de 1-1 cu portarul. Dacă închidem mai bine mijlocul și jucăm mai simplu în apărare, probabil vom obține în sfârșit rezultatele pe care ne le dorim. Cam atât cred eu că e suficient. Hai băieții, sperăm la o nouă victorie, doamnește!